Bună ziua! La ședința de astăzi sunt prezenți 17 consilieri, din totalul de 21 în funcție. Am rugămintea să adoptați proiectul de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință, în persoana domnului consilier Bogdan Cristina Andrieș. Cine este pentru? Unanimitate, vă mulțumesc. Înainte de a începe ședința, vă propun, în amintirea tinerilor de la Colectiv București, să ținem un moment de Vă mulțumesc. Bună ziua, prin dispoziția primarului numărul 1000, primarul municipiului Roman, numărul 1497, se convoacă Consiliul Local al municipiului Roman în ședință extraordinară. Pentru cele 17 proiecte de astăzi, supunem la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Mulțumesc. Proiectul numărul 2. Raport de specialitate privind hotărâre privind modificarea anexei la hotărârea Consiliului Local numărul 67 din 26/6/2012 privind organizarea comisiilor de specialitate pe principalele domenii de activitate. Comisia pentru Administrație Publică. Aici avem un amendament. În locul domnului Colban Constantin este domnul Mocanu, iar în locul doamnei Livia Nicoleta Pătrașcu este domnul Artu Dumicu. Da, mulțumim. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Mulțumim. Cu avizul. Cine este pentru? Cu avizul. Deci Cu mențiunea. Cu mențiunea comisiei. Da, spunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumim. Proiect de hotărâre numărul 3. Privind rectificarea bugetului local consolidat pe anul 2015, a listei de investiții, studii și proiecte finanțate din bugetul local, a listei de investiții finanțate din veniturile proprii la Spitalul Municipal de Urgență Roman și a listei de investiții Direcția Administrație Piețelor Bazar Obor Roman. Comisia pentru Buget Finanțe. Avizul este favorabil cu o completare la expunerea de motive, unde nu a fost pomenită adresa de înaintată de HCM, prin care solicită finanțarea cu 1180.000 lei și a fost alocat, așa cum este prevăzut în anexa numărul 1 la pagina 3, suma de 200.000 de lei. Deci trebuie această completare la expunerea de motive, ei fiind prinși în buget. Avizul este favorabil pentru buget, modificare. Mulțumim. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Cu amendamentul făcut, supunem la vot. Deci trebuie... Nu, pardon, început la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumim, unanimitate. Proiect numărul 4. Proiect de hotărâre privind stabilirea impozitelor și taxelor locale pentru anul 2016. Comisia pentru Buget Finanțe. Aviz favorabil. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Discuții. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Mulțumim. Unanimitate. Proiect de hotărâre numărul 5. Privind reducerea de la plata impozitului aferent anul 2016 pentru locuința de domiciliu și terenul aferent acesteia a unor persoane fizice. Comisia pentru Buget Finanțe. Aviz favorabil. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Discuții. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă. Abțineri. Mulțumim. Unanimitate. Proiect de hotărâre numărul 6. Proiect de hotărâre privind instituirea taxei speciale de salubrizare în municipiul Roman. Comisia pentru Buget Finanțe. Aviz favorabil.
Comisia Juridică. Aviz favorabil. Discuții. Vă rog. Instituirea taxei de salubritate a provocat multe discuții între romașcani. Chiar s-au format câteva grupuri de inițiativă, am primit și eu pe mail propuneri de la dumnealor. De exemplu, spuneau să iei la toată lumea, ca să nu fie două categorii de romașcani. Unii care au contract cu Rosalul și alții care încasează primăria. Au venit cu următoarea propunere și vă ridic și dumneavoastră, să o analizați, stimați colegi. Au spus dacă se încasează, cum plătim taxele și impozitele la început de an, să fie taxa de salubritate pentru toți rămașcani. Cu ocazia asta să încasează peste 90% de la cetățeni, nu mai sunt diferențele, ajută și asociațiile de proprietari. Și în plus, asociațiile de proprietari vor putea da aviz favorabil să se separe cetățenii, vor apă și canal ca să plece din asociație, să-și facă singuri. Nu pot că sunt la comun, ca și eu margini, legați de glie de condominiul blocului respectiv, pentru că contractul cu salubritatea nu se face individual. Cu ocazia asta am putea acorda și romașcanilor care solicită lucrul ăsta, au solicitat chiar și la mai multe adunări la care a participat și domnul primar. Eu ar fi un câștig și pentru primărie. Bugetul local are încasat niște bani, că dacă am culege taxa de salubrizare la primărie și după aia predăm la Rosal cantitatea. Astea sunt propuneri pe care le-am primit și vi le ridic și majoritatea, minoritatea se va supune majorității. Da, dacă îmi permiteți, vreau să vă explic un pic cum stau lucrurile aici. Ca să fim în cunoștință de cauză și să votăm în cunoștință de cauză. 1. Această taxă specială de salubrizare este o taxă pe care noi o instituim conform legii. Deci, legea a apărut acum nou, spune foarte clar. Deci, chiar dacă s-ar institui o taxă pentru toți cetățenii, trebuie să fie stabilită și o taxă specială pentru cei care nu-și achită taxele sau nu plătesc tariful. Deci se referă numai această taxă specială, pe care oricum trebuie să o instituim conform legii, numai pentru cei răuvoitori, cum se spune. Această taxă are un cumul mai mare decât cel al tarifului, tocmai că pentru ei trebuie făcut un serviciu separat, în plus de ceea ce e intrată în algoritmul normal de desfășurare a salubrității pentru orașul Roma. 1. 2. Nu putem în momentul acesta să instituim o taxă de salubrizare pentru întreg municipiu, pentru că noi suntem semnatarea unui master plan, s-au semnat, inclusiv prin votul dumneavoastră, s-au aprobat toate documentele tehnice privind licitația pentru zona 2, salubrizare 2 Neamț, Roman Metropolitan, iar miercuri, toate consiliile locale, inclusiv Consiliul Roman, a aprobat acest mecanism tehnic de a se intra în procedură de licitație. Miercuri la Roman va avea loc ședința cu toți primarii din zona 2, care validează forma finală și intră în procedură de licitație. Deci în momentul ăsta nu putem aproba un astfel de lucru. Pe viitor poate fi gândit, dar atenție, în momentul când se va aproba o taxă de salubrizare, în mod automat, ea va fi mai mare decât ceea ce plătește omul acum. Și de ce? Se face un calcul a ultimilor ani din ceea ce s-a plătit ca salubrizare. Se face un calcul a ultimilor ani, ceea ce s-a încasat ca și taxe și impozite și se estimează o plată procentuală din cuantumul total care trebuie plătit ca operator. Tocmai pentru că trebuie plătit acea sumă în integru, automat taxa trebuie să fie mai mare ca tariful, pentru că trebuie să suporte și răuplatnici. Automat pentru aia care sunt buni platnici, ar veni un cost mai mare decât cel prezent, însemnând într-un fel, dacă vreți, un efort pentru cel care e corect, pentru cel care nu e corect, cel care este incorect. Deci, în momentul de față, dacă se va lua în viitor o decizie pentru taxă de salubrizare,
O putem discuta, face o dezbatere publică, nu pe picior. Taxa specială de salubrizare, ori o introducem pe aceea, ori nu, aceasta oricum tot trebuie adoptată, pentru că este prin această nouă amendare a legii și venită cu caracter imperativ pentru consiliile locale. Deci obligatoriu, nu-i la alegere această taxă specială, atenție. Tocmai pentru a nu crește taxele și impozitele la cetățeni, am făcut următorul artificiu. În fiecare an, noi plătim o taxă specială de protecție civilă. Acea taxă este de 5 lei la persoana fizică și de 50 de lei la persoana juridică. Pentru a nu crește efortul cetățenilor, am împărțit acea taxă în două. Și anume, pentru persoana fizică, la protecție civilă rămâne 2 lei taxa și 3 lei vine la taxa specială de salubrizare. Deci, în total, tot 5 lei, deci cuantumul nu crește. Iar la persoana juridică, 20 de lei la protecție civilă, 30 de lei la salubrizare. În total 50 de lei, deci am păstrat cuantumul ca să nu creștem valorile de taxare pentru populație. Dar această taxă specială, repet, indiferent că noi vom introduce viitor, în momentul ăsta este practic imposibil, dar în viitor, analizându-se la nivelul zonei 2, un mod altfel de a se colecta banii, nu exclude această taxă specială care este pentru răuvoitori. Deci, v-am explicat în ceea ce stăm ca să știți în ce decizie lucrați în momentul de față. Da, mulțumim. Supunem la vot. Cine este pentru? Nu participa, doamna. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumim. Trecem la proiectul numărul 7, privind exercitarea Noi, nu scuzați, noi puteam să nu o aprobăm astăzi. Dar atunci ceream votul Consiliului Local ca amenda care vine să fie împărțită pe consilieri în mod egal, care dacă nu s-a aprobă, pentru că ea aruncă amendă în cazul în care noi instituiam. Deci prevede legea, nu e neprecizări. Doamna Pisică, vă rog frumos, transmiteți exact ca să audă de la... Adică 500 de milioane de lei amenda. Dar dacă vreți, noi putem reveni, dar vă asumați că plătiți și atunci e o problemă. Mai bine că ne-ați spus după ce am votat. Nu, dar am vrut să nu votați sub o presiune, sub liberul discernământ am vrut. Proiect de hotărâre numărul 7, privind exercitarea dreptului de administrare a unor imobile. Comisia pentru Urbanism. Aviz favorabil. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Unanimitate. Mulțumim. Proiect de hotărâre numărul 8, privind instituirea dreptului de uz și servitute în favoarea SC EON Moldova Distribuției sa asupra unor terenuri proprietate publică a municipiului Roman. Comisia Urbanism. Aviz favorabil. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Mulțumim. Discuții. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Abțineri. Mulțumim. Proiect de hotărâre numărul 9. Proiect de hotărâre privind aprobarea tarifelor pentru gestionarea câinilor comunitari. Comisia pentru Buget Finanțe. Aviz favorabil. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Mulțumim. Discuții. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Unanimitate. Mulțumim. Proiect de hotărâre numărul 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea unei asocieri a municipiului Roman în cadrul programului de îmbunătățire a calității mediului prin împădurirea terenurilor agricole degradate. Comisia pentru Administrație Publică. Aviz favorabil. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Discuții. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Unanimitate. Mulțumim. Proiect de hotărâre numărul 11. Proiect de hotărâre privind modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 135 pe 2014 privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local în consiliile de administrație ale unităților de învățământ din municipiul Roman. Comisia de Cultură. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Mulțumim. Discuții. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumim. Unanimitate. Proiectul numărul 12.
Proiect de hotărâre privind modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 121 pe 2014 privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local în comisiile de evaluare și asigurare a calității ale unităților de învățământ din municipiul Roman. Comisia Agricultură. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Discuții. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumim. Unanimitate. Proiectul numărul 13. Proiect de hotărâre privind modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 161 din 12/10/2015. Comisia pentru Administrație Publică. Aviz favorabil. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Discuții. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Unanimitate. Proiect de hotărâre numărul 14. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea hotărârii Consiliului Local numărul 111 din 2010 privind aprobarea regulamentului privind organizarea, autorizarea și desfășurarea activităților comerciale și de prestări servicii în municipiul Roman. Comisia pentru Administrație Publică. Aviz favorabil cu următorul amendament. Eroarea materială de la articolul 1, hotărârea de Consiliul Local 111 din anul 2010, nu din 2009, cum este prins în material. Mulțumesc. Mulțumim. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Mulțumim. Cu amendamentul făcut, discuții. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumim. Proiectul numărul 15. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea hotărârii Consiliului Local numărul 114 din 2009 privind stabilirea destinației locuințelor situate în strada Fabricii. Comisia pentru Administrație Publică. Aviz favorabil. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Discuții. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumesc. Proiectul numărul 16. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de ocupare a funcțiilor publice din cadrul aparatului de specialitate al primarului municipiului Roman și a serviciilor publice de interes local subordonate pentru anul 2016. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Comisia Buget Finanțe. Aviz favorabil. Discuții. Punem la vot. Cine este pentru? Împotrivă. Abțineri. Unanimitate. Mulțumim. Proiectul numărul 17. Nu este informare? Este informarea asupra delegației pe care am primit-o din partea Consiliului Local, împreună cu domnul Borgescu la Bruxelles, cu ocazia semnării Convenției Primarilor Orizont 2030, reducerea nivelului de noxe și dioxid de carbon, și la Comitetul Regiunilor de la Bruxelles au fost două activități. Am făcut un raport detaliat acolo asupra activităților pe care am fost. Să luați la cunoștință. Da. Mulțumim pentru participare și ședința. Vreau să vă mai spun un lucru eu. Este posibil săptămâna aceasta sau cel mai târziu săptămâna viitoare, la început, dar cred că săptămâna aceasta să mai avem o ședință de Consiliu Local de îndată, pentru că vom avea ședința ordinară la sfârșitul lunii. Dar acestea sunt grăbite de anumite date. De exemplu, taxele și impozitele, mâine e ultima zi. Ele au fost pe site în dezbatere publică. Bugetul, am avut rectificare inclusiv vineri după amiază, ne-a venit o fișă la buget pentru învățământ ca să dăm salariile. Mâine încep zilele de salarii la învățământ. Mai așteptăm rectificarea de la Consiliul Județean și dacă vin banii și de la Consiliul Județean, atunci vom face și rectificarea ca să intrăm și cu restul cheltuielilor. Vă mulțumesc pentru disponibilitate, conlucrare și vă doresc o zi bună.